Dacă ești medic, atunci știi că sunt anumite întrebări care te frământă constant. Cum să fac să-mi permit un nou echipament medical sau un sediu mai mare? Oare reușesc anul acesta să-mi schimb și mașina personală? Prea multe congrese, la care să particip? Muncă, muncă și iar muncă. Cum aș putea să-mi petrec săptămâna aceasta timpul liber? Dacă vei încerca să-ți răspunzi de unul singur la toate aceste întrebări, ei bine, atunci nu o să mai ai timp de ceea ce iubești cel mai mult, să-ți practici meseria ca medic. De aceea, la Banca Transilvania am creat www.diviziapentrumedici.ro, locul în care te așteptăm 24/7 cu răspunsuri instante și soluții financiare la toate nevoile tale ca medic. Încă de la primul click pe platformă vei avea parte de o experiență unică și personalizată. Alege specializarea ta medicală, dă apoi click pe nevoile curente, personale sau pentru clinică, iar noi îți vom genera soluția cea mai potrivită pentru tine. După ce vei analiza ofertele noastre, atent formulate pentru a nu-ți bloca mult din timpul tău, mai rămâne doar să completezi formularul de Aplică online, iar consultanții noștri vor veni în ajutorul tău în cel mai scurt timp posibil. Singura ta grijă este să ai la îndemână un calculator, tabletă sau smartphone. În rest, poți accesa platforma din vacanțe, în pauza dintre două consultații sau chiar de acasă. Înregistrează-te acum pe platforma www.diviziapentrumedici.ro și bucură-te din plin de meseria ta și de pasiunile tale.